Îți mulțumesc tare mult pentru că ai acceptat invitația mea de a răspunde la câteva întrebări și dacă ești pregătită, putem începe? Da, Bun, Cornelia, pentru că eu știu povestea ta și e foarte inspirațională și tu de multe ori noi te-am numit în Academia de Feminitate eroina noastră și prețuim de fiecare dată exemplu personal și toată transformarea pe care tu ai făcut-o în toată călătoria asta. Aș vrea să luăm așa cu începutul și să te întreb. Cum ai aflat tu de mine, de AFA și ce te-a determinat să iei decizia să te înscrii? cărțile. Prima dată am citit cărțile, toate, filă cu filă, ceea ce fac și astăzi. Academia am aflat-o de pe Facebook, grupul de Academia de Feminitate, m-am înscris și am zis, de ce nu? A venit timpul meu. Și am decis la o întâlnire 1-1, fără să știu nimic din ce se va întâmpla. Să le spunem celor care vor vedea înregistrarea noastră că tu ai făcut parte din prima grupă a Academiei de Feminitate Autentică atunci când eu porneam la drum cu acest proiect, în urmă cu un an și ceva, în martie 2023. Și ai fost una dintre femeile care mi-a întins mâna și mi-a acordat încredere în acest proiect mare, care acum, na, mai are dovezi, are transformări, dar pe vremea aceea era la stadiu de proiect. Și îți mulțumesc încă o dată pentru încredere. Îți mai amintești întâlnirea noastră? În fiecare zi. De fiecare dată, când intru în sesiunile de miercuri, îmi amintesc prima zi, prima întâlnire, când m-ai pus într-adevăr față în față cu mine. Și am înțeles că dacă eu îmi dau voie și vreau și mă vreau înapoi, depindea de mine. Îmi amintesc că acum 1 an și jumătate, când am decis să-mi îndrept atenția către mine și să caut în interiorul meu, mă întrebam ce înseamnă asta. Nu știam. N-auzisem niciodată de la nimeni să-mi zică vreodată, tu ești acolo, tu trebuie să te iubești, ai grijă de tine, iubește-te, împacă-te cu tine. N-am auzit niciodată ceea ce știu astăzi. Și am zis, pornesc la drum singură, dar totul ține de mine. Pentru că așa mi-ai zis, nu te pot ajuta, nu-ți pot schimba viața dacă tu nu-ți dai voie. Și am decis, da, asumat, responsabil, cu frici, cu îndoieli, cu griji, cu durerea aceea în care îmi transmiteam, recunosc, nu ești bună de nimic, ce cauți acolo, ce vrei de la tine, acolo sunt femei puternice, sunt femei cu bani, sunt femei cu școli, sunt femei învățate, tu n-ai ce căuta acolo. Și am zis, ba da, tu trebuie să fii acolo pentru tine, dar era greu. Dar mă ridicam de fiecare dată de jos, mă mai uitam o clipă în oglindă la mine și ziceam, te meriți, te vrei, așa cum se vrea fiecare femeie. Și astăzi sunt da aici și îmi zic da în fiecare zi. Și sunt mândră de mine. Totul am învățat pas cu pas. Totul am învățat pentru că era pentru mine. Trebuia să devină pentru mine ceva nou. Experimentam viața în toate durerile. Nu știam ce înseamnă liniștea, dorințe împlinite, vise asumate. Nu știam ce înseamnă să fii fericit. Iar când m-ai întrebat cum reușești să te faci nefericită în fiecare zi, am zis, fericirea ține de mine. Fiecare zi, fiecare moment, fiecare minut și moment pe care îl trăiesc pentru mine trebuie să devină, nu trebuie, am făcut să devină
realitatea vieții mele. Așa am început Academia. Îmi era greu să intru în seminariile de miercuri. Îmi era greu să deschid camera, să mă văd eu pe mine, nu celelalte, pentru că nu-mi plăcea de mine. Nu mă iubeam pe mine, nu mă acceptam pe mine, dar îmi amintesc prima miercuri în care mi-am dat voie și m-am văzut dincolo de ecran și am zis, ești femeia care te meriți, ești femeie care faci parte de acolo, indiferent câte femei puternice sunt acolo, tu trebuie să fii prima, nu pentru mentor, nu pentru cursante, ci doar pentru tine. Mi-am zis asta cu asumare, am învățat zi de zi să fac lucruri pentru gândurile mele. Mi-am schimbat gândirea. Și asta a fost un lucru foarte important. Legat de Academie, modulele le-am lucrat conștient, asumat și responsabil în fiecare zi. Îmi luam dosarul la mine și lucram oriunde puteam, la muncă, în autobuz, citeam, mă informam. Recunosc, nu știam ce înseamnă anumite cuvinte și dădeam pe Google și aflam că femeia autentică înseamnă să fii tu, să te vezi tu, să te asculți tu, să-ți dai tu fără să ai așteptări. Așa am început Academia, lucrăm la moduli. Mi-am dat voie să nu mai am așteptări de la nimeni și am zis, singura așteptare pe care o ai de la tine este ca tu să te vrei înapoi. Ai Și am reușit. lucrat la fetița mea interior. Ai Am reușit reușit. să te aduci înapoi, să te vrei înapoi și să fii femeia care Da, se merită pe sine? da. Astăzi asumat, îmi zic da, pentru că atunci când a fost momentul să lucrez în Academie, nu am renunțat. Dar să nu creadă nimeni că a fost ușor. Erau zile în care chiar nu venea să fac nimic. Așa cum ne ziceai tu. Vei rămâne pe stadiul de a stagna atât de mult încât zici nu mai vreau să fac nimic, nu am ce să fac, nu e pentru mine. Dar am început să plantez semințe în mintea mea și să zic, mai poți o zi, mai poți un pas, pentru că merită anii care n-ai putut, merită acum un an din Academie să-l studiezi, să-l experimentezi și să-l trăiești așa cum n-ai trăit 47 de ani. Că aveam 47 de ani. Și astăzi, la un an de Academie, într-un an de zile am trăit ce n-am trăit 47 de ani. N-am știut ce înseamnă fetiță, n-am știut ce înseamnă copil a părinților, n-am știut ce înseamnă să fii mamă asumată nu pentru copii, că eram trup și suflet, inimă, minte, gândire, totul implicat. Dar nu eram mamă pentru mine. Uitam de mine de multe ori, mă așezam în fața celorlalți și le ghidam eu viața ca și cum eram eu responsabilă de ei. Dar nu eram responsabilă de ei, eram doar de mine. Așa am parcurs Academia, singură. N-am apelat la mentor, foarte rar îi scriam lui Monica și o întrebam doar atât. Monica, aici nu știu ce să fac, iar ea îmi zicea, tu ești responsabilă să afli răspunsul. Și o luam de la capăt. Mai mult, studiam mai mult modulele, le-am lucrat pe toate, prin fișe, prin postituri, ce am știut, ce am simțit. Am dosare întregi în care mă reîntorc la ele, mai adaug, recitesc, văd ce a fost bun, văd ce este asta și ce urmează să fac pentru mine. Mi-am schimbat gândirea. Atât a trebuit să fac să-mi asum viața. Gândirea în ce sens? În loc să-mi zic, am o zi proastă, îmi transmit întotdeauna am o zi de calitate. Și calitatea vieții mele este
Gândurile mele nu mai sunt îndreptate către ceea ce nu pot, ci către ceea ce pot să fac. Să nu renunț la visurile mele. Și visul meu important, singurul vis pe care îl am, este să nu mai renunț la mine. Indiferent de obstacole, indiferent cine îmi zice, nu e pentru tine, ba e pentru mine în fiecare zi. Gândirea este a mea, de mine depinde, îmi aliniez și îmi ordonez gândurile în fiecare zi, indiferent ce aud în jurul meu, și mai am o opțiune după care mă ghidez și așa am început. Opinia cuiva nu trebuie să devină realitatea mea. Și știi ce vreau să te Singura întreb mea aici? realitate Da. este ce sunt eu. Ce ești tu? Și știi ce vreau să te întreb, Cornelia? Pentru că eu am întâlnit foarte des la femei și poate că ai avut și tu asta și o să-mi răspunzi, frica de a se alege și pe ele, pentru că cumva au impresia că dacă încep să lucreze pentru ele, să se aleagă și pe ele, înseamnă că sunt egoiste și automat, dacă mă aleg pe mine, renunț la soț, renunț la copii. Și în ce măsură, în momentul în care tu te-ai ales pe tine, ai observat că a influențat transformarea ta și relațiile cu ceilalți, cu copiii tăi, cu soțul tău, cu colegii de muncă, cu prietenii? Frica. Îmi era mai mult frică de mine. Că dacă eu fac lucruri pentru mine, nu mai am viața mea. Gândeam inversul. Nu că îi afectează pe ceilalți. Exista frica în fiecare zi de eșec. Adică dacă eu nu reușeam să ajung la stadiul meu de cunoaștere, de asumare, îmi era frică de mine, de ceilalți nu m-a interesat. Pentru că dezinteresul meu nu era egoismul, era să descoper că dacă eu lucrez la mine, mă iubesc pe mine, mă accept pe mine, clar, ceilalți mă văd exact așa cum merit să fiu. Nu mi-a afectat în niciun fel relația cu copiii, din contra. Sunt mentorul lor zi de zi, mai ales al nurorilor, și sunt mândră de asta. Relația cu soțul nu mi-a afectat, din contra. A înțeles și a decis că eu trebuie să mă lucrez pe mine și îi place de mine așa cum sunt. Iar frica aceea în care mă uitam în oglindă și ziceam, ești responsabilă de tine, mi-era frică că n-am să reușesc, nu pentru ceilalți. Nu mai vroiam să fiu în vizorul nimănui decât în vizorul meu. Atunci când mă uit prin vizor să mă văd pe mine așa cum mă uit pe vizor și văd cine sună la ușă, dar să văd altă femeie, să văd femeia nouă, femeia care a plâns, care a zis nu mai pot, dar a zis eu sunt și merit să pot, care a zis stai căzută, dar și-a zis hai, ridică-te. De asta mi-era frică, nu de ceilalți. Ceilalți, cine vrea să facă parte din viața mea, mă acceptă și cu frica, și cu fricile mele, și cu greșelile mele, și cu iubirea mea, și cu acceptarea mea, și cu tot ceea ce ofer în jur. Era mai important frica de a nu reuși eu pentru mine decât frica că mă văd ceilalți. De aceea zic femeilor, frica nu există. Frica e o iluzie care nu ne lasă să mergem mai departe. Frica este o iluzie care ne dă doar impresia că nu suntem bune de nimic. Dar când zicem da și frica se transformă în bucurie, asumare și realizare și realitate în primul rând, frica nu există. Cum e pentru tine să te întorci în mijlocul femeilor care sunt poate la începutul călătoriei în ceea ce înseamnă iubirea și acceptarea de sine și cum e pentru tine acum, la rândul tău, să ghidezi comunități de femei, pentru că noi știm foarte bine activitatea pe care tu o ai. Cum e pentru tine să te întorci acolo, să fii în mijlocul lor și să poate să te vezi în ele așa cum erai și tu în urmă cu câțiva ani?
mă oglindesc în fiecare femeie. Poveștile lor și tot ce îmi transmit ele, nu mai amintesc de femeia care am fost, ci mi-amintesc de femeia care trebuie să arăt cine poate să devină o altă femeie. Când sunt în mijlocul femeilor, știu sigur care este menirea mea. Aud persoanele din jur zic, băi, nu mai faci asta pe gratis. Prețul cel mai important pentru inima mea este realitatea femeilor. Pentru mine n-are preț. Nici vorbile pe care le spun, nici ce... Și am zis, ca să arăt femeilor că merită să se schimbe, trebuie să arăt de la mine întâi. Transformarea mea. Cum am putut eu? Cum am realizat eu? Cum am ajuns eu ca astăzi să fiu în fața lor? Dacă eu nu arăt exemplu clar, nimeni nu va crede în mine. Întâi trebuie să cred eu în mine, să arăt exemplul care sunt și femeile acelea vin după mine și vin cu mine împreună, mână în mână, fără să-mi ceară nimic, fără să le cer nimic sau să le dau nimic. Doar să le zic, merită să-ți schimbi gândirea și merită să te ai. Când sunt în mijlocul lor, simt că toată viața mea e împlinită. Nu mai contează. Nici că sunt în urmă și cu banii, și cu facturi, și cu loc de muncă, cu multe lucruri. Dar atunci când ele mă privesc și zic, dar tu ai putut, eu le zic, poți și tu. Și de fiecare dată când sunt în mijlocul lor, le zic, nu e gata decât când câștig eu. Atât. Nimeni nu mai câștigă în locul meu. Dacă eu astăzi renunț și zic, nu mai fac, e decizia mea. Dar eu când îmi zic în fiecare zi, nu e gata decât când eu câștig. Pot să-mi împlinesc visul meu? Ce poate fi mai minunat decât asta? Și se împlinește, pentru că asumarea vine de aici. Inima care transmite oricărei femei către inima ei, inima aceea nu se poate minți pe ea.